Fără oprire, peste zi și noapte, vântul nesiguranței se aude cum bate, dar eu adorm și mă scol în pace mereu. Domnul este păstorul meu. Că n-au de ajuns, deșart alergare, cu noile planete le scurmă fiecare. Eu ochii către cer mi ridic, nu voi duce lipsă de nimic. Sunt prevestiri de moarte ce-or urma, că văile și munții lumii s-or usca. Dar eu simt liniștea frumoaselor libezi, el mă paște-n pășunii bezi. Că n-or mai fi zvoare, se mai spune, dar știu că el va face cu mine o minune. Lângă fântâni îmi pregătește tihnă și mă duce la apă de odihnă. Și când prea e mare lipsa de iubire și când speranța cade în amorțire, îmi pune în gânduri rugă și în inimă cântul, îmi înviorează sufletul. Când drumurile par a fi încurcate, ori prea trecând prin beznă, ori prea urât umblate, spre cer, el din făgăduinții îmi face trepte și mă povățuiește pe cărări drepte, nu pentru că în ceva e bun merit de-al meu, din pricina numelui său. Printr-un legământ de iubire, mi-am dat întâlnire, intrarea în cer, în fața porții, chiar dacă ar fi să trec prin valea umbrei morții. Inima mea ascult și bate liniștită, așa cum la început de tine am fost pornită. Zadarnic mă amenință durerea ce vine, nu mă tem de niciun rău, căci tu ești cu mine. Când brațul tău mă învață și drept mă pedepsește, eu simt în brațul tău ceva ce mă iubește. Sufletul meu deloc nu mi se tânguie, toiagul și nuiaua ta mă mângâie. Dușmani sunt așa de mulți la fiecare pas, nici chiar acasă nu mai sunt acasă, dar trec cu binecuvântare printre ei. Tu îmi întinzi masa în fața potrivnicilor mei și văd cum toți se adună să se înfrunte pe locurile cele mai de frunte. Dar eu mă aștept în pace din partea ta un semn, tu îmi ungi capul cu un de lemn. Te îngrijești de mine ca de copilul tău, să fie ce e bine, să nu fie ce e rău, ci e frumos în ceruri, aici frumos la fel, și paharul meu este plin de dor peste el. Și caut vorbe să mai spun, păstor al meu, tu ești de bun, și caut cântec pentru a te slăvi. Da, fericirea și îndurarea mă vor însoți. Te voi urma prin vremuri cât de grele, în toate zilele vieții mele, și nu vor îngrozi semnele timpului și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Apoi mă voi muta în casa Lui din stele. Amin.